Din moment ce ne-ai mințit, Și ai continuat să minți? ne datorezi o lucrare de 20 de pagini despre istoria minciunii. Cred că poate am învățat ceva săptămâna asta. În loc m-am înțepat, pariul s-a dus și muștele m-au pișcat, iar am căzut din copac. Te crești genunchiul, eu iar l-am scăriat, finii mă alergau, broaște săreau și un picior iritat, ole la spart. Am și cioburi în ambele dări, mâine iar iau totul de la capăt. Sărbătorile acestea vor fi cu totul altfel. Foarte curând, timpul va încetini, iar tu vei putea dormi un pic mai mult. În fiecare zi de la 11:55, episod după episod. Un film de Crăciun. Animații de succes și maratoane din cele mai bune seriale. Iar seara te așteaptă un adevărat ospăț cinematografic. Chiar e o perioadă magică. Rămâi cu noi, programul special de Crăciun. În fiecare zi de la 11:55 la Disney Channel. Începeți weekendul cu dreptul. Trebuie să plecăm. Superputeri s-a făcut. Că veni vorba. Curaj, nicio problemă. Echipă, avem o lume de apărat. Hohote de râs, câte vrei. Vino în superaventuri cu eroii tăi preferați de la Disney Channel și alungă plictiseala. Diminețile de weekend la Disney Channel. Încep sâmbătă 10 ianuarie de la 7:40. Oare va putea Finish să îndepărteze petele de mâncare arsă? Mama nu e încrezătoare. Finish Ultimate Plus dizolvă grăsimea întărită și petele dificile pentru vase strălucitor de curate. Acum e rândul tău. Încearcă Finish Ultimate Plus. Electro Weekend prezintă electro-oferta EMAG făcută pentru tine. Ți s-a stricat ceva? Hop și weekendul cu oferta ta! Comanda acum televizor LG 126 cm la 1499 lei cu minus 10% extra pe loc în 6 rate fixe fără dobândă. EMAG.